echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre relațiile borderline-ului. Mai precis, pentru că mi-ați spus că vă doriți să abordez acest subiect, este vorba în mod special despre relația dintre borderline și codependent. Voi structura în mare cam cum decurge relația dintre un borderline și orice alt partener și voi specifica și voi concretiza ce are codependentul diferit. Când vorbim de borderline, avem în vedere paradoxul, pentru că am tot spus, contradicția a două extreme într-un singur om. Și aici avem celebra expresie, te urăsc, nu mă părăsi. Este nevoia borderline-ului de stabilitate, siguranță, apartenență, totalitate. După cum spuneam și în edițiile anterioare, borderline-ul are această fantezie. Este o fantezie de grandoare a iubirii absolute și totale. Borderline-ul, ca și narcisicul, își creează eul fals. Cine sunt eu? Pentru că borderline-ul a fost dezvoltat prin prezența opușilor. Ori o mamă borderline instabilă, ori o mamă narcisică și un tată supus, ambele variante care au condus la formarea unui borderline. În borderline au existat amândouă perspectivele separat. N-au putut fuziona, n-au putut să se transforme dintr-una în cealaltă, iar borderline-ul n-a putut alege. În general se consideră că borderline-ul este rezultatul sau copilul unei mame narcisice. O mamă persecutoare care i-a cerut să fie altceva decât este. I-a cerut să fie și supus și rebel în același timp. I-a cerut să fie și sensibil ca să o susțină pe ea, i-a cerut să fie și puternic ca să poată să îi facă față. I-a cerut să fie și cu minte pentru când are ea crize și să nu o deranjeze. I-a cerut să fie și dominator și revendicativ pentru a-și cere drepturile ca ea să fie mândră de el. Ca atare, acest copil a învățat aceste două perspective în poli. Pe de-o parte trebuia să fie supus cu minte, sensibil în fața mamei dominatoare, rigide, reci, pentru că pe de-o parte o simte, care are empatie, are capacitate de iubire și o simte, iar capacitatea de iubire respinsă într-una nu face altceva decât să doară, dar empatia nu dispare. Pe de altă parte, a învățat ca mecanism de supraviețuire copierea părintelui dominator, respectiv mama, ca o modalitate de a vorbi aceeași limbă. Și așa ajung doi poli opuși care se bat cap în cap. Căldura și gheața în același timp, care se consumă și se mistuie una pe cealaltă. Copilul borderline este marcat de această relație în așa fel încât îi predetermină toată viața ulterioară, nu doar ca identitate, că identitatea se scindează, se rupe în cel puțin doi poli opuși. Copilul sensibil și îndurerat, respins, umilit, jignit și adultul care este persecutor, oscilant, exploziv,
Acești doi poli diametral opuși între copil și părinte, între cald și gheață, rece, coexistă în acest copil viitor adult care ia ca această relație ca definitorie pentru sine, nu sunt bun, nu merit, dar am nevoie, mi se cuvine, definitor pentru toate relațiile ulterioare. Normalitatea așa este, spune Borderline. Normalitatea este să nu ne plictisim niciodată. Normalitatea este să schimbăm între emoții. Normalitatea este să facem acel joc, cum o numesc, unii dragoste cu năbădăi. Tocmai de aceea relația de vis de la care nu se poate obține borderline-ul niciodată în atracție magnetică extraordinară este relația cu narcisicul, pentru că este exact relația cu mama care a și dus la definirea și formarea personalității borderline. Ca atare, borderline-ul are exact aceleași etape în relații ca și narcisicul. Are eul fals pe care și-l prezintă și îl prezintă diferit de narcisic. Narcisicul spune, eu sunt tot ce ți-ai putea dori vreodată. Eu sunt perfect. Borderline-ul spune, eu sunt partenera ta perfectă. Tot ce-ți dorești tu, eu voi îndeplini. Și aici ne asemănăm cu codependentul. Până la un punct. Pentru că borderline-ul face această prezentare de cucerire despre perfecțiunea ei, în ideea în care îi oferă tot ceea ce își dorește, într-o deplină credință a rezultatului, adică face toate lucrurile acestea pentru a obține iubirea totală, supremă, absolută pe care o dorește narcisicul, doar că până la un punct la care se satură, la care îi trece, pentru că vorbeam de oscilația și instabilitatea borderline-ului, la un moment dat pur și simplu schimbă macasul, pur și simplu uită că a fost îndrăgostit. Îi atrage atenția altceva, își dorește altceva, își dorește același lucru, dar cu altcineva, nu contează. Pur și simplu se schimbă dramatic de repede. Codependentul, care veșnic a crezut că nu merită, că nu există ce își dorește, că nu-i va oferi nimeni acest lucru, este brusc propulsat de această prezentare perfectă de autodonare a borderline-ului, este brusc propulsat în importanță. Dintr-o dată este foarte important, dintr-o dată îi se oferă tot ce a visat vreodată, dintr-o dată cineva îi face pe plac absolut. Ca atare, codependentul intră într-o zonă de fidelizare. Îmi dai, îți dau și îți dau tot. Îmi dai tot, îți dau tot. Ca atare, în prima perioadă a relației, în perioada de cucerire, totul este absolut ideal. Fiecare îi oferă celuilalt ceea ce are nevoie. Fiecare îl hrănește pe celălalt cu foarte multă atenție, foarte multă afecțiune, foarte multă grijă, foarte multă protecție. Ulterior, ambii se obișnuiesc cu această perspectivă, cu acest nivel, acest status, aș putea să spun, de foarte multă putere asupra celuilalt. Se obișnuiesc la nivelul la care vor să păstreze asta pentru totdeauna. Însă, pentru că borderline-ul este instabil, iar codependentul este avid perpetu, la un moment dat ajunge să nu se mai hrănească. Borderline-ul observă că codependentul nu mai este atât de perfect cum l-a crezut și începe să se demotiveze. Codependentul observă că
borderline-ul își pierde interesul și devine mai controlator, mai dominator, mai sufocant. Dacă la început amândoi erau într-o fuziune absolută, ulterior ei încep să simtă micile renunțări ale fiecăruia. Fiecare dintre ei obosește, pentru că nimeni nu poate rezista în această absolutizare a timpului, a afecțiunii, a donației de sine. Pentru că atunci când faci donare și dai și dai și dai și doar un singur om îți ocupă universul și faci toate lucrurile numai cu un singur om și totul se învârte doar în jurul unui singur om, indiferent pentru care dintre ei, la un moment dat obosești. Borderline-ul face mai mult decât atât. Borderline-ul se demotivează, se duce în polul opus. Dar chiar și în normalitate, tipul acesta de relație fuzională, absolută, tot timpul, toate activitățile, toate deciziile, toate părerile, tot, doar noi doi împreună și noi doi împotriva lumii, este extrem de consumtivă și partenerii obosesc. În normalitate, partenerii mai au nevoie și de pauză, dar nu pauză de la relație, ci timp personal ca să-și prioritizeze și alte responsabilități. Vreau să înțelegeți că în relația asta de fuziune dintre borderline cu codependent nu mai există alte responsabilități. Codependentul avea servici, acum îl pierde. Borderline-ul era incapabil să aibă un serviciu și îl trage pe codependent după sine. Borderline-ul se afiliază codependentului și preia comportamente de la codependent prin mimetism, despre care am tot vorbit. Însă nu reușește să le păstreze și ca arătare are pretenția ca și codependentul să renunțe la ele. Vedeți, toată această dinamică exclusivistă în fuziune face că atunci când unul dintre ei se demotivează, celălalt se simtă și mai mult decât atât să-i amplifice toată anxietatea de pierdere. Pentru că în această fuziune în care infatuarea este maximizată și amândoi obosesc la un moment dat din cauza consumării resurselor, fiecare dintre ei ajunge nu să se sature, că niciunul dintre ei doi nu se poate sătura, dar ajung să nu mai fie mulțumiți. Este ca la adicția de droguri sau la consum de alcool sau la consumul de prăjituri. Mănânci, la un moment dat ori se crește, ori deși mănânci cantități considerabile, pentru că de fiecare dată crește cantitatea ca să obții aceeași stimulare, la un moment dat nu mai obții stimularea, indiferent ce cantitate consumi. La fel este și cu relația aceasta fuzională. Este important să înțelegem că nici borderline, nici codependentul nu sunt capabili să iubească altfel. Deși borderline-ul are empatie, codependentul nu are empatie sau este extrem de redusă. Are mai degrabă mimetismul foarte dezvoltat. Ei împreună nu reușesc să se hrănească unul pe celălalt. Niciunul dintre ei nu știe să iubească, niciunul dintre ei nu este capabil să-l lase pe celălalt să-l iubească. Ca atare, ambii funcționează în aceeași manieră. Dă-mi, fă-mi, demonstrează-mi. Atât borderline-ul cât și codependentul sunt competitivi. Borderline-ul este mult mai competitiv decât codependentul, însă este competiție între ei. Care dai mai mult, care primești mai mult, și este absolut imposibil aici să nu apară defazări. Pentru că ideea fuziunii este această infatuare egoistă. Eu fuzionez cu tine pentru că tu ești ca mine.
Dar odată ce suntem amândoi la fel, nu mai merg lucrurile, pentru că nu mai are cine să compenseze lipsurile, deficiențele, minusurile noastre. Și ca atare trebuie să apară altcineva. În această relație, de obicei, borderline-ul este cel care trișează, ca să spun așa. Codependentul rămâne și insistă și cere și este revoltat și persecută pentru că s-a îndrăgostit de acea perioadă de la început pe care o păstrează vie în minte și în permanență se raportează la acea perioadă. Vreau să-mi dai ce am avut la început. Din nou și din nou. Și orice ar face borderline-ul, oricât l-ar abuza, oricât l-ar umili, l-ar jigni, l-ar înșela, codependentul rămâne și așteaptă și spune: eu am mai văzut la tine că tu ai perioada așa, te apucă, dar și trece. Când îți trece, când te apucă, pleci cu altele sau alții și când îți trece, te întorci la mine, iar eu sunt aici să te aștept pentru că eu merit. Și pentru că tu m-ai pus pe mine pe primul loc, iar chestia asta este foarte importantă pentru mine, eu vreau să mă întorc acolo. Vreau să mă întorc pe primul loc. Ca atare, nu-i de drumul borderline-ului. Și rămâne, indiferent ce-i face. Însă borderline-ul, pe partea cealaltă, după ce are această oscilație de devalorizare, de discreditare, de excludere a codependentului, după aia vine perioada tranzacțională. Borderline-ul își impune libertatea. Vrea să scape, nu știe cum să plece mai repede, nu știe ce să mai facă, cât de mult rău să-i facă codependentului ca să-l lasă să plece și le face pe toate. Pe toate, când spun, mă refer la comportamentele de risc, toate, începând cu cel doare pe codependent mai tare, pentru că în perioada de cucerire codependentul este foarte ofertant, îi dă toți banii, îi dă toată casa, îi dă mână liberă, îi dă tot. Cum spuneam, regina borderline. Ca atare, borderline-ul își face o imagine despre cam cel doare cel mai tare pe codependent și începe și lovește exact acolo. Dacă ține la bani sau este foarte atent cu gestionarea banilor, cu cheltuielile, va cheltui în exces. Dacă are teama de a fi înșelat sau a fi abandonat, nu chiar, dar respins, părăsit, umilit, va fi promiscuos sexual, le va face absolut pe toate și în mod special de față cu codependentul, provoacă abandonul, provoacă separarea. Iar codependentul nu renunță, dar o persecută la rândul său, pentru că îi cere să fie minunată. După cum observați, se schimbă dinamica. Se schimbă dinamica în această ceartă între ei doi pe care primește mai mult, pe care oferă mai mult și pe aceeași fantezie de a reveni la început. Dar niciunul dintre ei nu mai poate fi și nu mai poate oferi realmente ce a fost la început. Ca atare, borderline-ul începe și îl vede pe codependent ca un abuzator, îl vede ca un dușman și începe și devine mult mai oscilantă, mult mai dramatică, mult mai violentă verbal, mult mai agresiv fizic, până la distrugere, adică până ajunge la punctul la care să se disocieze, să se infantilizeze, să regreseze foarte mult și ca mecanism de apărare disocierea, suferința ei din relația abuzivă în care crede că este cu codependentul, să o disocieze cu femeia fatală care se autodistruge prin promiscuitate sexuală și comportamente de risc de one night stand. Ca să atragă atenția codependentului pentru că
codependentul o ia înapoi, dar îi pune condiții și relația dintre ei doi devine tranzacțională. Codependentul începe și cere asertivitate, cere ceea ce face el pentru ea să facă și ea pentru el, îi pune limite, rămân cu tine, dar nu mai pleci cu alți bărbați. Borderline-ul devine și mai, în primă fază, încearcă să reia starea de la început de cucerire, dar observă că eul fals pe care îl prezintă în zona de cucerire nu mai funcționează de data aceasta, pentru că codependentul în tot acest timp în care a trăit atâta umilință, rușine, furie, nedreptate, suferință, trădare, codependentul se transformă la rândul său într-un borderline. A preluat disfuncțiile borderline-ului și le-a asumat și a început să se comporte ca un borderline. Ori ajunge să înșele și el doar că să-i atragă atenția, ori ajung să facă o competiție care și cu cine înșeală mai mult, ori codependentul de cele mai multe ori, varianta în care se transformă în borderline este probabilă, dar are o frecvență mai redusă. În marea majoritate a situațiilor, codependentul se transformă în narcisic și începe și se comportă cu borderline-ul exact ca mama pe care a avut-o, persecutoare, punitivă, rigidă, limitativă. Deci, codependentul care era atât de minunat și atât de doritor de borderline în viața sa devine extrem de rigid, de limitativ și se comportă exact ca un narcisic pentru a o forța pe partenera sa borderline să-și revină la fantezia îndrăgostirii originală. Vă puteți lesne da seama cam încotro se duce toată dinamica asta, pentru că dacă la început am început această ediție de astăzi cu comparația între relația border narcisic cu ajungem acum la din border codependent tot în border narcisic. Și ajungem pentru că borderline-ul a condus aici. Este greu de descris. Abuzul, oscilațiile, intensitatea sunt imprevizibile, impredictibile. Borderline-ul când este perturbat, când nu primește ce vrea, când este speriat și intră în frenezia anticipării abuzului, este absolut impredictibilă și absolut explozivă. Nici nu mai putem să spunem că este ca o bombă cu ceas, pentru că nu mai este ceas. Totul este afară. Acuzele, persecuția, țipetele, vesela spartă prin casă, plecările de acasă, comportamentele de risc, de autodistrugere, de autoanulare din ce în ce mai mari, din ce în ce mai puternice, mai intense, astfel că partenerul codependent trăiește o reală dramă și deseori codependentul spune: eu nu mai știu ce să mă fac, dar m-a distrus psihic, sunt total terminat, nu mai știu pe unde să o apuc, nu mai știu nici ce să înțeleg din toată asta. Iar comportamentul său de narcisic deseori îl descrie ca și cum n-am avut de ales, nu știu ce fac, nu mă reprezintă, nu mă simt confortabil, dar nu am de ales, n-am nicio altă soluție. Vă spun lucrurile acestea ca să vă faceți o idee cât de cât apropiată, dacă n-ați cunoscut niciun borderline, să aveți măcar o idee cât de cât de apropiată de cât de haos și confuzie este în această relație. Este foarte multă suferință de ambele părți. Dacă prima, în relația cu narcisicul,
începută încă din primele etape cu structura narcisică, aveam o atracție magnetică irezistibilă, ajungem la te urăsc, nu mă părăsi, ca într-un final să se ducă totul către ceva de genul scapă cine poate. Pentru că ei doi ajung să se distrugă unul pe celălalt, pentru că nu pot renunța unul la celălalt. Codependentul, de asta se numește codependent, pentru că nu poate da drumul, iar borderline-ul nici el nu poate da drumul, pentru că chiar dacă face tot posibil să scape, să fugă, se duce, este promiscu, face toate lucrurile pe dos, toate lucrurile împotrivă, toate lucrurile ca să sufere codependentul, are grijă să se asigure că codependentul află toate lucrurile acestea ca să sufere crunt, pentru ca după 2 luni, 3 luni de zile să se reîntoarcă. Timp în care și-a luat la mână toți foștii, a făcut sex cu toți sau aproape toți, a deschis perspective noi cu bărbați pe care nu i-a cunoscut, a făcut aventuri de noapte, s-a riscat cu droguri, cu alcool, cu promiscuitate sexuală, le-a făcut pe toate. Iar după câteva luni de zile, pur și simplu revine și se așteaptă să o ia de la zero cu codependentul, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, bazată fiind pe faptul că el o iubește atât de mult încât nu poate renunța la ea. Iar el o ia înapoi cu condiția să fie ca la început, ea promite orice, el o ia înapoi și niciunul nu mai este ca la început și ruptura și ciclul acesta de îndrăgostire, de validare, de infatuare, se duce din nou la devalorizare, la excludere, distrugere, mult mai repede. Borderline-ul știe că face rău. Codependentul este conștient că este sufocant. Fiecare dintre ei doi își acuză sieși că greșește. Motiv pentru care au tendința să fie oarecum îngăduitori cu celălalt, dar la primul contact pe care îl au, lucrurile o iau de la capăt. Este un cerc vicios din care foarte, foarte greu scapă ambii. Uneori, poveștile de genul acesta durează foarte mulți ani. Uneori, revenirile înseamnă inclusiv căsătorii, inclusiv naștere de copii, iar ulterior lucrurile continuă la fel. Singura diferență este că de fiecare dată este mai rău, mai grav. Perioadele de absență sunt mai lungi. Relația se degradează foarte, foarte mult. Partenerii își fac foarte mult rău unul celuilalt. Într-un final, ori ajung la bătrânețe și nu mai pot să facă față, borderline nu mai poate să plece, nu mai are unde, codependentul nu mai are resurse să-i facă față explozivului borderline, sau pur și simplu borderline-ul găsește pe altcineva mult mai intens, într-o fantezie mult mai puternică, se desprinde, iar în ruptura dintre cei doi, codependentul găsește pe altcineva. Chiar și așa mai există relații periodice, chiar și o perioadă destul de lungă, dar rămân oarecum conectați unul de celălalt în această relație dual-destructivă. Este destructivă în ambele părți. Și dacă apar copii, acolo se stimulează foarte mult abandonul real. Nu mai este doar vorba despre teama de abandon, ci este abandonul real plus dependența cu toxicitate. Adică perspectiva nu este deloc îmbucurătoare.
Prima dată când mi-ați spus că vă doriți să abordez acest subiect, recunosc că m-am gândit că vă doriți să aveți o poveste cu final fericit. Îmi pare rău că nu pot să vă ofer o astfel de perspectivă în afara normalității. Singurele povești cu final fericit, în mod real, dincolo de basme, sunt și dincolo de fantezia grandoria, iubirii absolute și totale și necondiționate, cum visează psihopatologia, este normalitatea. Doar în normalitate putem obține povești cu final fericit. În tot ce ține de psihopatologie nu avem cum să avem povești cu final fericit, pentru că le lipsesc, indiferent de tulburare, le lipsesc elementele esențiale creării unei relații de cuplu sănătoase care permite un final fericit. Finalul fericit înseamnă că cei doi și-au găsit locul împreună și relația a durat pe ani, dar vorbim despre ani fericiți și nu ani în tortură, pentru că, da, borderline-ul și codependentul rămân ani de zile împreună, mulți ani de zile împreună, însă relația lor este o ciclicitate de tortură cu fantasmă de iubire. Totul sub numele sacrificiului, în numele iubirii și al iubirii, care de fapt nu există. Ei nu se iubesc, ei sunt dependenți unul de altul. Ei fuzionează, mințile lor fuzionează, dar ei nu se iubesc în realitate. Ca atare, nu putem avea un final fericit. Ei nu vor putea niciodată, niciunul dintre ei, să-l înțeleagă pe celălalt și să-i dea spațiu și libertate să fie așa cum este. Nu pot tolera asta. Nevoile lor sunt bazate pe frică și sunt bazate pe acel gol interior care trebuie să fie umplut. Tocmai de aceea nu au cum să ajungă la povești cu final fericit. Pe de altă parte, normalitatea are toate abilitățile, chiar dacă sunt și relații mai încercate, să spun așa, supuse tuturor soiului de evenimente, pentru că așa e viața, vine și cu bune și cu rele. Însă, iubirea lor se vede de departe și de asemenea este departe de a fi ideală, dar este reală și o iubire reală are șanse la un final fericit. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.